Te numeri printre cei 160 de milioane de oameni care trăiesc cu o problemă majoră de sănătate și nici măcar nu știi? O problemă care îți atacă corpul din interior spre exterior. Este o inflamație scăpată de sub control, ucigașul tăcut, și doar sistemul tău imunitar te poate salva. Adică dacă funcționează corect. De cele mai multe ori nu o vezi sau nu o simți, dar în interiorul tău poate exista o furtună de activitate care cauzează daune inimaginabile. Inflamația cronică. Activitatea greșit direcționată a unui sistem imunitar defect, care, dacă este lăsată necontrolată luni la rând, creează un mediu în care boala poate să se răspândească lent în corpul tău și vindecarea leiunilor este lentă și dureroasă. Atenție, atenție! În următoarele momente vă prezentăm un supliment alimentar apreciat la nivel internațional. Este vorba despre Liprinol, miracolul din apa mărilor. Folosit de persoanele active care își doresc să-și mențină mobilitatea și confortul în mișcare. Suplimentul alimentar Liprinol poate fi achiziționat la numărul de telefon afișat pe ecran, telefon cu tarif normal. Pentru cutia de 60 de capsule prețul este de 145 de lei. Pentru Liprinol Advance prețul este de 145 de lei pentru cutia de 60 de capsule, iar pentru flaconul de 180 de capsule 370 de lei, la care se adaugă taxele de transport în valoare de 18 lei. Oferta noastră pentru dumneavoastră. Pentru 3 cutii Liprinol de 60 de capsule veți plăti 400 de lei și veți beneficia de transport gratuit. Pentru 3 cutii Liprinol Advance 60 de capsule veți plăti 410 lei și beneficiați de transport gratuit. Pentru 2 flacoane de Liprinol de 180 de capsule prețul este de 700 de lei, iar transportul este gratuit. Comenzile se pot face telefonic la numărul de telefon afișat pe ecran, număr cu tarif normal. Liprinol este un supliment alimentar, nu este medicament, nu înlocuiește un regim alimentar variat și un stil de viață sănătos. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului. De-a lungul timpului, cercetătorii au studiat stilul de viață al populației Maori, cunoscută pentru apropierea lor de mediul marin și pentru alimentația naturală. Un element important din dieta lor este o scoică rară, care trăiește doar în apele curate ale Noii Zeelande. Condițiile speciale ale habitatului, curenți marini, apă pură și fitoplancton abundent, determină dezvoltarea unui profil nutritiv unic, bogat în acizi grași omega-3 și alte componente lipidice naturale. De aceea, această scoică este cunoscută în întreaga lume drept scoica cu cochilie verde. Extractele naturale din această specie marină sunt studiate pentru rolul lor în susținerea acizilor grași din organism, contribuind la funcționarea normală a proceselor care implică răspunsul antiinflamator natural. Atenție, atenție! În următoarele momente vă prezentăm un supliment alimentar apreciat la nivel internațional. Folosit de persoanele active care își doresc să-și mențină mobilitatea și confortul în mișcare. Este vorba despre Liprinol, miracolul din apa mărilor. Gândiți-vă puțin, ani întregi, mersul, alergatul, ridicatul din pat erau lucruri firești. Dar odată cu trecerea timpului, corpul se schimbă, apar senzații de rigiditate, de limitare, iar activitățile simple devin dificile. Mulți oameni ajung să spună, asta-i vârsta, dar nu este despre vârstă, este despre modul în care susțineți organismul zi de zi. Tocmai de aceea, tot mai multe persoane aleg soluții naturale și studiate care să-i ajute și să își mențină flexibilitatea, mobilitatea și confortul în mișcare. Aș vrea să împărtășesc o experiență interesantă pe care am trăit-o în ultima perioadă, în legătură cu o afecțiune care m-a măcinat o perioadă de vreme. Sunt bucureștean, povestea mea este autentică și poate să intereseze pe toți cei care au trecut sau vor trece prin ceea ce am trecut eu. Am avut în ultimele luni o afecțiune de șold foarte, foarte dureroasă, atât de dureroasă, încât la un moment dat mă gândeam că este nevoie să apelez la
o proteză, la baston, la ceva. De ce? Pentru că, bineînțeles, sunt un om care, când am o afecțiune, mă interesez și mă tratez corespunzător. Am încercat cu toate analgezicele cunoscute și cu antiinflamatoarele și steroidice și nesteroidice, dar durerea nu a cedat, ci din contră s-a accentuat. Și absolut întâmplător, citind în revista AS, cum citesc de obicei de mulți ani, am văzut că se anunța că există un medicament care poate fi util în astfel de afecțiuni. Liprinol. Am avut un șoc în sensul că chiar după o săptămână, după ce am început să-l iau, a început să îmi dispară treptat durerile care mi se păreau absolut insuportabile. Mersul este un act reflex. Dar acest act reflex, acum 2 săptămâni, nu puteam să-mi producă o plăcere. Și acum, pur și simplu, simțeam plăcerea ca să merg. Suplimentul alimentar Liprinol poate fi achiziționat la numărul de telefon afișat pe ecran. Telefon cu tarif normal. Pentru cutia de 60 de capsule prețul este de 145 de lei. Pentru Liprinol Advance prețul este de 145 de lei pentru cutia de 60 de capsule, iar pentru flaconul de 180 de capsule 370 de lei, la care se adaugă taxele de transport în valoare de 18 lei. Oferta noastră pentru dumneavoastră. Pentru 3 cutii Liprinol de 60 de capsule veți plăti 400 de lei și veți beneficia de transport gratuit. Pentru 3 cutii Liprinol Advance 60 de capsule veți plăti 410 lei și beneficiați de transport gratuit. Pentru 2 flacoane de Liprinol de 180 de capsule prețul este de 700 de lei, iar transportul este gratuit. Comenzile se pot face telefonic la numărul de telefon afișat pe ecran, număr cu tarif normal. Liprinol este un supliment alimentar, nu este medicament, nu înlocuiește un regim alimentar variat și un stil de viață sănătos. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj. Dacă apar manifestări neplăcute, adresați-vă medicului sau farmacistului.